Bună ziua frumoși mei Scorpion, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea cu mesaje bonus de la cărțile Oracol pentru voi. Etalare care este valabilă pentru toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Scorpion și vă recomand ca întotdeauna să vedeți etalarea unde voi aveți Luna, Venus sau Ascendentul pentru a completa cât mai bine această etalare. Aceste mesaje sunt de la cărțile Oracol, așa cum știți de la început, când am început aceste etalări, am spus că nu au termen de valabilitate. Înainte le făceam doar pentru membrii acestui canal, dar am hotărât să le fac publice pentru că veneau foarte încărcate cu energie și înainte să trecem la treabă vreau să fac un anunț, un mic anunț. Pe acest canal am filmat deja primul episod dintr-o serie de foarte multe episoade care vor exista despre astrologie. Dacă sunteți interesați să vă autocunoașteți, pentru că exact așa am pus titlul acelei liste în care vor intra toate aceste discuții astrologice, titlul va fi Curs de autocunoaștere cu ajutorul astrologiei. Da? O să vi-l las pe aici sau pe aici, dacă încă nu l-ați văzut. Sunt informații de bază, dar foarte utile pentru fiecare dintre noi. Cam atât. Nu este vorba despre a învăța astrologie, este vorba de a te cunoaște pe tine cu ajutorul acestei minunate unelte care se numește astrologie. Hai să vedem. Începem cu primele mesaje pentru voi, frumoși mei Scorpioni, să vedem care sunt mesajele bonus care vor să mai vină către voi. Primul mesaj. Decide. Mulți dintre voi poate sunteți într-un moment de răscruce, să zicem așa. Este momentul să iei o decizie odată pentru totdeauna la un anume aspect al vieții tale sau într-o anumită problemă cu care te confrunți. A oferi, avem aici mesajul. Foarte interesant. Hai să vedem. Următorul mesaj, simțuri ascunse. Aici avem o suferință pentru unii dintre voi. La capătul cărților avem o problemă neterminată sau o temă nefăcută. Poate să fie, atenție. Ești într-un puzzle în care îți lipsește o piesă ca tu să faci întregul tablou al acelui puzzle, al acelei povești. Aceste mesaje au vrut să iasă ca să te facă conștient într-un fel sau altul că indiferent cât de mult cauți tu acea piesă care își lipsește, nu știu dacă te va duce să înțelegi cu adevărat ceva. Mie vine să transmit acum în momentul ăsta următoarea frază. Dacă ceva lipsește în povestea vieții tale, este pentru că ești concentrat doar pe lipsă și nu pe plus, îmi vine să zic. De ce spun asta? Pentru că aici pare că se dă un război între minte și inimă. În această imagine avem creierul și avem inima. Unii dintre voi nu puteți să ajungeți la un, hai să zicem așa, răspuns echilibrat între ce vrea mintea ta sau ce-ți spune mintea ta și ce-ți spune inima ta pentru a completa acest puzzle. Acum, nu e vorba despre a fi într-o extremă sau în cealaltă, în a fi de acord doar cu mintea sau doar cu inima. Aici este când suntem în momente de răscruce, că nu știm, domne, care e cea mai bună soluție sau nu știm cum să facem să găsim acea cheie. Este o cheie aici. Tu cauți o cheie de a închide. Poate piesa care lipsește este ca tu să închizi o poveste sau să termine acel tablou despre care vorbeam, da? Ești într-un moment de decizie în care poate ceea ce tu ar trebui să cântărești ca să poți să iei o decizie bună în echilibru, mintea cu inima să fie în echilibru, este probabil să pui foarte multă atenție în
cât de mult oferi în anumite momente ale vieții tale și din cauza asta pierzi foarte mult. Din cauza asta tu ești cel care suferă. Nu știu la ce tip de generozitate se referă aici. Pentru unii poate să fie pe plan amoros, că dați tot ce aveți și este specific Scorpionului. Scorpionul când intră într-o relație se fuzionează cu celălalt și dă tot, își dă tot sufletul. Poate dacă ești prea generos pe partea asta, ajungi, bineînțeles, întotdeauna să suferi când ai de-a face cu persoane care nu apreciază ceea ce tu oferi cu atât de multă inimă, să zicem. Cheia în această poveste e la tine, în cât dai. Da? Acum, atenție, pentru că întotdeauna există o parte pozitivă și o parte negativă în fiecare carte de tarot, în fiecare carte de oracol. Aici e vorba despre a oferi. A oferi înseamnă ori că tu oferi prea mult, ori că tu oferi prea puțin. Și aici, bineînțeles că poate vorbim despre suferința pe care o provoci. Da? Este vorba de a vedea întregul tablou, fără să, zicem așa, să încerci să fii foarte, hai să zicem, mental și să, într-un mod foarte rece și mental, să zice, știu că sunt așa, nu pot să ofer mai mult sau nu vreau să ofer mai mult pentru că, nu știu, poate am nevoie de control, sau ești în cealaltă extremă în care simt că nu pot să dau, da? Depinde. Aici contextul se poate schimba, nu este o uitare personală, dragii mei, fiecare cu povestea lui. Eu încerc să dau anumite explicații mai, hai să zicem, diferite pentru mai multe contexte, da? Cheia e la tine, tu trebuie să înțelegi ce lipsește din povestea ta, ce lipsește din tine. Dai prea, sau ce este în exces, dai prea mult sau nu dai suficient, ca tu să poți să vezi întregul tablou. Încearcă să vezi ambele variante, vezi situația și cu mintea, vezi situația și cu inima. Pentru că suferința există, fie că este în tine această suferință pentru că oferi prea mult, fie că este suferința celorlalți pentru că tu nu oferi. Da? Deci aici trebuie să existe, mie vine să spun, conștientizarea sau mesajele cel puțin merg pe acest drum. Conștientizează că această piesă care lipsește din povestea ta este cheia ca tu să poți să vezi ce faci în exces sau în lipsă. Da? Foarte interesant cum se duc mesajele în această înspre această explicație. Hai să vedem și alte mesaje, să vedem cum putem să le conectăm apoi între ele pe toate. În momentul de decizie, aș spune că este momentul în care tu decizi dacă vrei să înțelegi sau nu vrei să înțelegi de ce aici cheia e la tine. Hai să vedem ce alte mesaje bonus mai avem pentru scorpioni. Rămâi centrat, îți spune acest card. Avem o persoană care stă aici în poziție de loto, zen, să zicem așa, un Shaolin, că e chelios aici. Și mesajul spune așa: centrează-te pe liniștea conștientă, adică e ca și cum, vezi, și persoana asta are la fel ochii închiși și încearcă să intre în contact și cu mintea și cu inima. Centrează-te pe liniștea conștientă. Cu cât mai stresantă este ziua, intenția ta este
ar trebui să fie să rămâi centrat și calm. Obiectivul tău este să înveți ce poți să controlezi, că poți să-ți controlezi energia psihică. Foarte interesant aici, pentru că dacă vorbim despre suferință, indiferent că vorbim despre suferința pe care tu o provoci sau suferința pe care tu o simți, aici este vorba despre a înțelege că tu ești cel care poate controla această energie psihică. Din nou, foarte grele talurile voastre. Descoperă-L pe Dumnezeu în toate lucrurile. Da, mie, dragii mei, Dumnezeu înseamnă orice. Dumnezeu înseamnă energia care ne înconjoară. Este peste tot. Nu este un bătrân cu o barbă albă așezat pe un nor care să dea ordine sau să ne pedepsească. Nu. Dumnezeu este o putere mai mare decât noi, invizibilă, pe care noi nu suntem conștienți că există în jurul nostru. Și aici ne spune că Dumnezeu, descoperă-L pe Dumnezeu în toate lucrurile. Despre asta este vorba. Mesajul spune așa: frânează-ți ritmul, pentru că poate ești prea accelerat, agitat și mai ales aici cu această carte de suferință. Și observă tot și observă-i pe toți prin acel cristal de cel ca acea frază care zice acest lucru sau această persoană pe care o am în fața mea este sacră, să zicem, sau sfântă și îmi vorbește. Adică e foarte complicat să explici cuiva că trebuie să începem să ne punem niște ochelari cu niște cristale în care să-i vedem pe ceilalți că nu sunt, domne, nici cei mai păcătoși, nici cei mai sfinți și în primul rând mie vine să spun că și pe noi trebuie să ne privim că nici noi nu suntem cei mai sfinți sau cei mai păcătoși. Trebuie să existe aici o coerență. Mie vine să spun că acest mesaj nu se referă că tu trebuie să iei o decizie, ci că tu trebuie să fii coerent. Foarte, foarte coerent, da? Pentru că mesajul ăsta care spune descoperă-L pe Dumnezeu în toate lucrurile, Dumnezeu este în tine, Dumnezeu este în mine, dacă noi doi stăm de vorbă, avem aici nu doi Dumnezei, pentru că este foarte ușor să cădem în această extremă de noi ne credem ne autoproclamăm cei mai cei și nu e despre asta. Nu, noi suntem o mică parte din Dumnezeu, există în fiecare dintre noi și dacă noi doi stăm de vorbă de pe aceeași linie. Nu intrăm în judecăți, în prejudecăți, în critici, în nimic altceva. Ne luăm pur și simplu, ne punem acele cristale despre care vorbea acest card, acei ochelari în care eu să te văd pe tine că ești o ființă sacră sau nu știu, sfântă, dacă vrei, da? Pentru că tu îl ai pe Dumnezeu în tine și tu trebuie să mă tratezi pe mine cu aceeași să mă vezi pe mine prin aceleași cristale. Da? Despre asta e vorba aici. Dacă tu faci acest lucru, da? Ești din ritmul tău agitat și privești lumea ca și cum, Doamne, suntem toți la fel, cum se schimbă energia din jurul tău? Încearcă să observi că într-un fel sau altul trebuie să se schimbe. Da? Obiectivul tău este să înveți practica spirituală de a-L vedea pe Dumnezeu în toate lucrurile și eu aș spune aici în toate persoanele. Indiferent cât de greu ne este, bineînțeles, să rămânem centrați, să vedem că stăm de vorbă cu o persoană sau că tot ce avem în jurul nostru este impregnat cu energia sfântă, să zicem, într-un fel sau altul, să nu mergem în religie, că nu are legătură, da? Dar totul putem să încercăm
să vedem că totul este sfânt sau sacru în viața noastră și dacă ni se întâmplă ceva este pentru că trebuie să învățăm ceva. Trebuie să învățăm o dată că întotdeauna cheia e la noi, îmi vine să zic, da? La voi e despre liniște. La voi e despre liniște, dragii mei. Aici ne spune, acest card ne spune să rămâi centrat în calm, să fii calm, da? O calmitate sau liniște conștientă aici. Și acest card și el ne vorbește tot despre acest lucru. Să-ți schimbi tu, să-ți pui cristalul și să vezi că totul este divin, îmi vine să zic. Și dacă ceva ți s-a întâmplat este pentru că trebuia să se întâmple ca tu să vezi această latură a vieții care ne vorbește despre liniște, divinitate sau divin, dacă vrei. Foarte complexe mesajele. Uite-te la acea persoană specială. Din nou aici tot iese acest card și nu știu dacă cumva a ieșit și data trecută la voi. Nu sunt sigură, dar îmi sună că parcă la voi a fost. Zice așa, uite-te la acel cineva pe care l-ai ignorat în ultima perioadă sau îl ignori, da? E ca și cum există cineva, o persoană în viața ta, căreia tu nu îi prestezi atenție, nu ești atent la persoana aceea. Acea persoană este profesorul tău, îngerul tău special. Pentru unii dintre voi cineva vrea să încerce să vă facă să vedeți că cheia e la voi. Și poate că unii dintre voi trăiți așa în sentimente de astea așa propăstioase. Nu poate să vă facă nimeni să ieșiți din această energie de tristețe sau de nu știu ce-o fi. Ideea este că există o anume persoană, poate fi oricine, nu pot să spun eu cine este. Zice așa, acea persoană este profesorul tău și îngerul tău special, poate fi persoana de lângă tine, atenție, da? El sau ea dacă tu pur și simplu îți dai seama de frumusețea spiritului acelei persoane, vei face sau acea persoană va face sau va spune ceva ce tu aștepți de foarte mult timp să-ți spună. Da? Contextul poate fi diferit la fiecare dintre voi. Aici nu vreau să intru în amănunte pentru că nu are sens. A înțeles foarte bine ce vrea să ne zică acest mesaj. Obiectivul tău este să-ți dai seama că toate persoanele din jurul tău te pot ajuta să te vindeci și viceversa. Și tu îi poți ajuta pe ceilalți să se vindece. Și aici ajung din nou în același context care ne spune descoperă-L pe Dumnezeu în toate lucrurile. Da? Deci la voi este foarte profund pentru că e pe partea spirituală. Voi e ceva ce voi nu vedeți sau e ceva ce voi nu vă dați seama că e la voi. Poate are legătură cu acest aspect de a primi sau de a dărui. Nu a primi, nu. A dărui, ori nu dăruiești, ori dăruiești în exces și atunci suferi și așa sau îi faci pe alții să sufere. Fii receptiv la lumea spirituală, poftim, deci la voi e despre asta, dragii mei. Foarte mulți scorpioni sunt deschiși la lumea spirituală. Cei care sunteți aici pe acest canal, nu aveți cum să nu fiți, atâta timp cât sunteți abonați pe acest canal, pentru că aici vorbim de lucruri foarte dure și Scorpionul este unul dintre semnele zodiacale care văd în alb și negru, dar dacă ești aici pe acest canal cu atât de multe lucruri care s-au spus dure, pentru că aici spunem lucrurilor pe nume și ești aici, este pentru că tu ești o persoană deschisă către această lume spirituală.
Mesajul spune așa, reflectează asupra acestei întrebări. Cum aștepți tu să primești ghidare spirituală și răspunsuri la rugăciunile tale? Într-o manieră literară, adică așa, pur și simplu să vină și să-ți cadă o stea pe masă ca să-ți dai seama că e un semnal. Într-o viziune, aștepți să ai o viziune sau să, nu știu, poate să visezi ceva. Ești dintre acele persoane care așteaptă să vadă dacă cineva acolo sus îi ascultă rugăciunile pentru că vrea ca acel ajutor pe care să-l primească include o rețea de siguranță sau o plasă de siguranță. Ce fel de ghidare spirituală aștepți? Foarte mare întrebare aici. Cheia e la tine, nu aici, nici pe acest canal, nici în jurul tău, nici persoanele din jurul tău nu pot să-ți dea un răspuns sau o ghidare dacă tu de fapt aștepți o plasă de siguranță din acea ghidare. Ideea e ca tu să descoperi că totul în jurul tău este divin și dacă se întâmplă, se întâmplă pentru că trebuie să se întâmple ca tu să poți să vezi o extremă sau cealaltă a ta. Wow! Obiectivul tău este să-ți asumi insecuritățile sau nesiguranțele pe care le simți. Nu știu dacă e corect niciunul, nici celălalt cuvânt. Nesiguranțele spirituale și lipsa ta de încredere sau credință. Nu am altceva de completat aici. Foarte tare. Aici e ca și cum, dacă este moment de decizie, este momentul să decizi cum vrei să vezi viața. În extrema inimii, să stai, să jelești, să plângi, să te complaci în situații dureroase, oferind în continuare, de exemplu, sau alegi să cazi în cealaltă extremă. Și când vorbim de extreme știm foarte bine ce înseamnă, da? Nu există echilibru între cele două. Sau alegi extrema cognitivă, în care într-un mod foarte logic îți dai explicații care au legătură cu ceea ce am spus mai devreme. Nu mai dau, nu mai îmi trebuie pentru că am suferit de mă râs de nu mai știu de capul meu și nu mai îmi trebuie nimic altceva. Atenție, toată etalarea pare că vrea să ne spună acest aspect al tău. Hai să vedem ce vor să ne mai transmită îngerii iubirii pentru voi. Mesaje bonus de la îngerii iubirii pentru scorpionii mei frumoși. Foarte spirituală această etalare, dragii mei. Flirt. Dacă ai o relație, poate că aici ce lipsește este sarea și piperul. Într-un fel sau altul, ceva s-a plafonat, ceva a ajuns în punctul în care lipsește apropierea, flirtul, nu știu, tot ce ține de sare și piper într-o relație. Dacă ești singur, poate că nu ești o persoană deschisă, chiar dacă poate pare. Dar aici e ca și cum dacă tu te duci în extrema cognitivă în care zici, nu mai îmi trebuie, Doamne, păi la cât am suferit eu, mie iubire mai îmi trebuie. Aici deja, ce să zic,
Cheia e la tine, nu poți să zic altceva. Nu se va încheia, nu vei termina niciodată acest puzzle al experiențelor sau al vieții tale dacă tu nu conștientizezi extremele, îmi vine să zic. Da? Introduc sau fii tu cel care se duce în cucerire, domne, pune mâna aici și cucerește, dar nu cuceri doar pentru a cuceri. Dacă vrei o relație, aici nu vorbim doar despre asta, pentru că din nou vorbim de extreme. Da? Merită, wow, foarte interesant acest mesaj, merită să aștepți, ți se spune. Merită să aștepți. Dacă aveți o relație și relația voastră a ajuns la, nu știu, uite, într-o răscruce în care, domne, s-a întâmplat ceva între noi, lipsește aici sarea și piperul, ceva, e lipsă, să nu luăm decizii nici cu o extremă, nici cu cealaltă, după cum am zis, aici e vorba despre merită să aștepți. Ți se spune că sincronizarea divină acționează în viața ta amoroasă. Cred că n-am văzut niciodată de când folosesc acest set de oracol, n-am văzut niciodată mesajul ăsta. A vrut să iasă la voi și s-a așezat sub această carte care ne vorbește despre găsește-L pe Dumnezeu în toate lucrurile. Aici este vorba despre, nu despre a sta pe degeaba. Aici se spune să stai calm, da? Și să încerci să ai o liniște sau să cauți liniștea conștientă, după cum spuneam. Să rămâi concentrat pe liniște și pace, să fii calm. Pentru că aici vorbim despre anumite sincronicități care se vor întâmpla în viața ta, probabil, în care tu probabil să-ți dai seama că merită să aștepți o perioadă, dar nu să aștepți degeaba, ci ca și cum nu putem sta cu mâinile în sân. Trebuie să începem să oferim, a oferi. Începem să, nu știu, uite, încep eu să pun sare și piper în relația mea. Bineînțeles, întotdeauna nu uitați că eu merg pe principiu dacă ai cu cine. Dacă n-ai cu cine, nu există un motiv pentru care să începi să fii tu cel care își recucerește partenerul. Dar aici, mie vine să spun că e despre asta. Pe parte emoțională, sentimentală, pentru cei care aveți o relație. Da? Dacă sunteți singuri și aici vreți pe cineva, aici începeți, dragii mei, să vă deschideți, da, către a intra în flirturi cu alte persoane și dați-vă timpul necesar, îmi vine să spun, pentru că totul se întâmplă într-un fel sau altul, într-un timp divin, se va întâmpla într-un timp divin să cunoști pe cineva. Nu pot să zic altceva. Factori religioși, wow, foarte interesant acest card. Viața ta amoroasă suferă influența religiei sau a drumului spiritual. Pentru unii dintre voi poate că nu vreau să spun că puteți avea anumite dogme, poate fi religia, ne vorbește despre dogme. Drumul spiritual ne vorbește despre a crede fără a cerceta, îmi vine să spun. Drumul spiritual este acel drum care, dacă este dus în extrem sau nu înțelegem ce înseamnă drumul spiritual sau autocunoașterea sau dezvoltarea personală, zi cum vrei tu, ne poate duce în extreme destructive pentru noi când noi alegem să trăim în extreme. Pentru mine drumul spiritual înseamnă să pluseze, înseamnă să mă facă să îmbunătățesc lucrul la mine. Drumul spiritual este sau dezvoltarea personală este foarte periculoasă în momentul în care nu ne dăm seama că ne ascundem după anumite fraze filozofice în care spune, aoleu, păi da, uite, așa a fost să fie, așa a vrut Dumnezeu, de exemplu, sau, nu știu, mie mi-a fost dat, Domne, să sufăr, dar mă ascund în spatele acelor fraze pentru că zice spiritualitatea sau zice nu știu ce guru sau nu știu ce
Dumnezeu. Nu e despre asta, dragii mei. Atâta timp cât în viața ta religia, sub orice formă ar fi ea, sau factorii religioși, că sunt spirituali sau religioși, te trag în jos și te duc în dogmatism și nu vezi de fapt că tu te distrugi sau îți distrugi viața pentru că ai preconcepții sau te ascunzi în frazele alea filozofice și nu te responsabilizezi că cheia e în mâinile tale ca tu să ai o viață echilibrată, să zicem așa, are un rol foarte important conștientizarea, dacă mă duce la fund drumul meu spiritual sau nu. E momentul să începi să vezi. Pentru alții dintre voi, dacă vorbim despre partea asta emoțională sau de relații, dacă în relația voastră a început să lipsească acest flirt sau, mă rog, e momentul să începeți probabil să fiți voi cei care să meargă către celălalt, da? Și aveți o frână din cauza ce înseamnă pentru voi factori spirituali, nu știu, religioși. Mie nu-mi vine să spun anumite exemple care ar putea să fie. Aș putea să spun doar așa, stau într-o relație în care sufăr, gândesc și simt în extreme, ofer în continuare în această relație. Pentru că poate sunt influențat de ce mi s-a spus, nu știu, de mic copil. Te-ai măritat, maică, îți rupe oasele, acolo stai că e al tău. Fraze de genul ăsta pot face foarte mult rău și poate fi influența acestor factori religioși. Nu știu dacă mai e cazul în ziua de astăzi, în secolul ăsta în care trăim, dar probabil că mai sunt. Dar dacă nu vorbim de o extremă de genul ăsta, factorii religioși sau drumul spiritual ar putea să fie, atenție, faptul că tu ai pornit pe un drum spiritual, pentru că aici, da, vorbim despre spiritualitate, Dumnezeu și toată această energie care are legătură cu lumea spirituală la voi aici în aceste carduri, da? Deci aici vorbim despre anumite persoane care probabil au pornit cândva sau sunt pe un drum spiritual, dar sunt pe drumul spiritual în extremă. Acel drum spiritual în care ego-ul este foarte inflamat și ne spune eu am crescut o grămadă, eu sunt nu știu cine și ăsta de lângă mine nu vrea, Domne, să iasă din drumul lui și nu vrea să facă altceva. Atenție din nou, o altă extremă în ceea ce privește acest ego care ni se inflamează la toți când pornim pe această cale spirituală. Dacă tu vezi că ceea ce se întâmplă este destructiv pentru tine, pentru relația ta, acolo trebuie să conștientizezi că ești în extreme și cheia, din nou, e la tine. Pentru cei singuri aici ar putea să fie faptul că dacă vorbim din nou de extreme, poate că tu niciodată în viața ta nu încape în mintea ta să accepti o altă naționalitate. De exemplu, ești român și, Domne, eu român vreau, da? Sau româncă. Nu accept o altă. Asta poate fi o mare problemă, pentru că avem influența religiei. Ești așa, da? Deschide-te, nu ai de unde să știi ce Doamne are Doamne pentru tine, pentru că aici zice că sincronicități și sincronicitatea divină acționează în viața ta amoroasă, poate ți aduce în calea ta cine știe ce naționalitate. Nu te frâna cu chestia asta, îmi vine să spun. Foarte tare. Romantism aici. Pentru unii dintre voi e momentul să... Da, deci aici lipsește partea romantică dacă ești într-o relație, tu suferi și nu știi ce să faci, există anumite... Dar merită să aștepți și să începi să fii tu. Mie vine să zic fii tu cel care încearcă să-și recucerească partenerul. Se poate citi viceversa. Dacă tu ești partenerul Scorpionului și știi că lipsește așa ceva, da, fii tu cel care face ceva.
foarte grea, ca întotdeauna, foarte grele etalările voastre, nu știu cum reușiți să intrați aici în mine ca să îmi îngreunați atât de mult munca. Mie îmi place, dar de multe ori mi-este foarte greu să pun în cuvinte ce văd la scorpioni. Wow, s-a întors aici un card. Avem regele de apă care s-a întors, regele de cupe care vine cu mesajul compasiv, înțelegător și demn de încredere. Nu știu dacă aici ți se transmit mesajele astea ca tu să fii acea persoană compasivă, blândă. Sau poate ești în extrema asta în care tu ești acest personaj. Avea o persoană care are mâna pe inimă, așa ca și cum jur că te iubesc. Nu știu dacă e despre tine sau despre o altă persoană din viața ta. Aici ne spune că este demn de încredere sau ești demn de încredere. Este o extremă a apei, o extremă a inimii aici. Atenție! Dacă tu te regăsești în acest context că ești tu cel care e blând, compasiv și așa mai departe, extrema e suferința. Atenție mare! Hai să vedem ce vrea să mai iasă. Regina de pământ. Avem un rege și o regină aici. Regina de monede. Gentilă, practică și capabilă, ne spune că este această persoană. Nu știu dacă vorbim despre un cuplu aici. Pentru unii dintre voi ar putea să fie, să fiți parte dintr-un cuplu. Pământ și apă, poate fi. Nu neapărat. Asta deja e... Ai de-a face cu o persoană blândă, înțelegătoare și demnă de încredere, sau tu ești acesta, sau ai de-a face cu o persoană de, practică, capabilă să facă, să se susțină pe ea însăși, amabilă, da? Gentil înseamnă amabil, încrezătoare. Regina de monede este regina care știe să... care este foarte practică și știe foarte bine să, zicem așa, este generoasă, dar are extrema de mama răniților, are grijă de toată lumea și uită de ea. Acum, dragii mei, e foarte interesantă amestecătura dintre aceste două energii, aceste două carturi. Ce vor să ne transmită este că trebuie să înveți într-un fel sau altul. Mie vine să-ți transmit următorul mesaj acum, pentru că îmi place să conectez tarotul cu astrologia. Tu, ca scorpion, ești pe axa scorpion-taur, da? Avem taurul în fața ta și tu ești aici scorpion. Sunt două extreme, sunt două poluri, opuse, dar complementare în același timp. Când vom ajunge la această lecție în astrologie, veți înțelege mult mai bine, dar pe scurt ce vreau să vă transmit este că acea axă astrologică între taur și scorpion se poate, ambii pot învăța foarte bine unul de la celălalt, să se echilibreze unul cu energia celuilalt. Dacă tu ai extrema în care ești foarte calm, blând, iertător, compasiv și așa mai departe, cum vrei tu să-i spui, și iubitor și așa mai departe, e momentul să începi să fii și practic. Adică nu e vorba doar de dau și nu sunt realist, nu văd că de fapt nu e bine că fac atât de mult exces și invers. În momentul în care ești pe această polaritate de practicitate, dau doar dacă merită persoana pe care o am în fața mea, sunt doar amabilă și atât, nu fac altceva. Aici avem imaginea generozității practice și a generozității emoționale. Dacă ești în această extremă, această energie din celălalt pol, de pe cealaltă balanță, îți spune că nu poți doar să oferi atunci când
așa într-un mod practic dacă meriți sau nu, ci trebuie să fii și să înveți și când trebuie să ierți anumite lucruri, să vezi că și celălalt are sensibilitatea lui, să fii un pic mai înțelegător. Deci aici e vorba despre a îmbina aceste două energii, îmi vine să spun, în tine. Wow! Dragii mei, eu tot wow, dar mie în capul meu se înțelege foarte bine ce vor aceste carduri să ne spună. Și regina de apă, deci aici avem 3 mesaje de la 3 forțe. Avem regele și regina de cupe și regina de pământ la mijloc. Iubitoare aici ne spune că este iubitoare. Dăruitoare, nu dăruitoare, darnică. Mă scuzați, darnică. Din nou, din punct de vedere emoțional și psihică. Aici avem o persoană. Eu nu vreau să asociez aceste cărți ca fiind persoane, ci ca fiind energii care tu trebuie să le integrezi în tine. Avem un exces de apă, deja vedem, și aici avem nevoie de echilibru al realității și al practicității pe care tu trebuie să le integrezi în tine. Acum, dacă aici vorbim despre un exces de dăruire, un exces de generozitate, pentru că și regina de monede este generoasă prin energia ei, aici este vorba despre faptul că această energie este și psihică, adică este și foarte intuitivă. Ce-ar fi să începi să îmbini? Pentru că dacă am spus că cheia e la tine, îmbină acest exces de apă care te caracterizează ca scorpion și mai ales ca semn fix. Tu trăiești foarte mult în emoțiile tale și emoțiile tale te duc la vale cumva, atenție mare. Când ești în această extremă, ce-ar fi să fii un pic intuitiv într-un mod practic, îmi vine să spun. Pentru a observa că tu ești capabil și poți să îți echilibrezi această energie de atât de multă sensibilitate, îmi vine să spun, cu regele și regina ai cupe avem foarte multă sensibilitate. Sau cel puțin vulnerabilitate emoțională, dacă nu e vorba de sensibilitate. La capătul cărților avem doiul de cupe, doiul de apă. Dragii mei, aici este vorba despre un echilibru din nou. Avem asociere, compromis și împăcare. Pentru unii dintre voi este vorba despre a te împăca cu, nu neapărat cu persoana de lângă tine, poate fi, pentru că aici ne se spune pentru cei care sunteți într-un cuplu, cel puțin ne spune că merită să aștepți, nu lua nicio decizie impulsivă. Asta simt să transmit. Dar în viața de zi cu zi, să zicem, nu are importanță că vorbim despre iubire sau nu, aici vorbim despre compromisul cu situațiile, cu persoanele care cu adevărat se compromit cu noi sau se compromit cu relația sau se compromit cu ceea ce spun. Doamne, am promis că vin la ora aia vin. Aici este vorba despre asta. Tu trebuie să ajungi să tu, în primul rând, să te echilibrezi pe tine ca să vezi că dacă tu poate intri în relații sau de tot felul relații, de tot felul vreau să rămânem înțeleși. Pentru că am început cu cheia e la tine. Indiferent ce ai de rezolvat, indiferent ce suferințe ai în momentul de față. Dacă tu ajungi să-ți dai seama că tu ești cheia echilibrului în viața ta, observând momentele în care ești în extreme și ajungi, cum am spus mai devreme, să-ți pui acele cristale, acei ochelari în care să vezi că toată lumea este divină, dacă vrei, da? Și că, vezi tu aici ca și cum
trebuie să învățăm să îi tratăm pe ceilalți care intră în viața noastră cu același gramaj, dacă vrei, de compromis cu pe care ei îl au cu noi. Cred că este un fel de conștientizare pe care voi trebuie să o aveți, adică atâta timp cât și tu ești în extreme și relațiile tale vor fi în extreme, suferința va fi mult prea mare. Aici e vorba despre a îmbina, mie vine să spun, sentimentul cu practicitatea. Nu pot să zic altceva. E foarte interesant etalarea asta, nu pot să mai spun mai multe, deja ia uite cât am vorbit aici. E foarte profund etalarea voastră, ca întotdeauna, nu am altceva de spus. Dacă v-ați regăsit, nu aveți cum să vă regăsiți în toate mesajele, bineînțeles, dar cam asta e, dragii mei, mă opresc aici. Cheia e la tine, nu pot să zic altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!